2006, ora 1:50. O zi moarte în care aștept zicând zeci de țigări din sens crumieră printre cești. Un perete alb sunt lucruri ce te fac doar să te gândești. Mă gândesc la faptul că n-am bani și mor, pe faptul de căcat că sunt printre fanii banilor. Mă gândesc că firea mea de muncitor încă mai speră la o viață lejeră aici după frontieră. Mă gândesc că nu credeam că poți să ai norul cu carul, cum nu credeam că o să fim conduși de papai marinarul. Mă gândesc la muzică și încep să apară premoniții. O să faci căcatul praf. Mă gândesc la fosta iubită și când zic iubită seamnă că am iubită. Știi că niciodată nu să scape ce ți-e frică. Mă gândesc că mâine doar o zi tâmpită, opțiune în care curvele legat profită. Mă gândesc că s-o cam tot timpul că dor pe mine. Mă gândesc că un gen la timpul lui te întreține. Mă gândesc că nu înțeleg senzația acestui trip. Deci ascult această piesă când ești foarte plictisit. De plictiseală. Doar o stare generală. E plictiseală, nu contează că e zi sau seară. Zicul se transformă în boală și asta mă înfioară. E plictiseală. Doar o stare generală. E plictiseală, nu contează că e zi sau seară. Zicul se transformă în boală și asta mă înfioară. Mă gândesc că nu credeam că poți să ajungi la așa nivel. Că am trecut până în prezent prin viață ca într-un carusel. Am trecut de la incendiat ce adică vulturi, la incendiat de incinta școlii jointuri. Am trecut de la țigară la pipă, de la pipă la sticlă repede. Exact că mă opresc din râs și mor de frică. Și că eu credeam că femeia e timidă când ea se uită întâi în buzunar după vreo cărămidă. Pistele de unde morților și-au luat atâte la învere. Ochii după bani vin cu rucsacul după ele. Visează în zebele în hoteluri de 5 stele. Când la noi e numai catering în portofele. E numai muzică în visele mele. Pierdut prin ele, pun ajutorul în țigări pe creier să mă spele de cele mai grele cuvinte rămase în cap. Alții fac bani, tu faci ce? Hip-hop, hip-hop, hip-hop. E plictiseală. Doar o stare generală. E plictiseală, nu contează că e zi sau seară. Zicul se transformă în boală și asta mă înfioară. E plictiseală. E doar o stare generală. E plictiseală, nu contează că e zi sau seară. Zicul se transformă în boală și asta mă înfioară. E plictiseală. Poate fac dracu hernie din cauza ta. Că a rămas și Costica. Ascultați acum fragmente din... Începem cu... Tu o să te duci, dracu, tu bei, tu tragi, tu bași, tu nu le lași, tu vii, tu pleci, te întorci, tu nu spui. Băi, cred că am pus prea mult. Hai, mă. Credeam că pot să duc mai mult. Fugi, mă. Puteam să pun pariu că-s viu când am căzut și-am spus în vorz. Știu, ești de com, nu mai ești om, mă. Tu nu arzi cu jumate de normă. Rulezi și fumezi până adormă. Muncești când ești tras pentru banda de formă. O să mor, da, dar n-au trecut nici 5 minute. Nu mai e nici dracu în stare să mă ajute. Și mi se învârte capul ca Elijah. Știi ceva, eu nu cred că mai plec de aici. Clar. Și asta ți-o spus-o cu toții în proporții mari. Toți idioții consumă în proporții mari. Ca hipioții cu toții să facă și dealer un bani cinstit. Wow, eu văd gagici în halat care mă leagă de-un pat pe rog și mă tirează palmat. Eu nu mai știu de unde am plecat, îți spun, dar pot să jur că încă suntem pe drum. Că viața e grea la oraș, da. Se vând chile de haș. La revedere, mi-am făcut provizii măcar. Bun, și mergem iar prin pustietate. Faruri sparte în spate, două stricate. Mergem prin noapte, dotați cu de toate. Prin bezna de afară și e foarte tare, frate. Brusc, am stive de motive în plus să gust din fiecare fel de drog expus la preț redus, despachetat, preparat și propus. Că cine spune că nu-i mai bine când ai un cui la tine? Stai puțin pe loc, hai rulează pe tot și derulează filmul în timp ce-i dai foc. O să te duci, dracu, tu bei, tu tragi, tu bași, tu nu le lași, tu vii, tu pleci, te întorci, tu nu spui nu. O să te duci, dracu, tu bei, tu tragi, tu bași, tu nu le lași, tu vii, tu pleci, te întorci, tu nu spui nu. Cred
că ai pus prea mult. Wow, și nu mai pot. stai puțin, Stau, bă, mă vezi, te cred, mă crezi, te aud, mă asculti, te văd. ești praf. Credeam că mi-ești prieten, Stai pe cum, prietene, credeam că-i par. întoarce capul, uite fetele. Am mâncat în baie 2 pix de vino repede. Zici că sunt bune? Vai, dacă se freacă cu buretele. Dar mergem de ceva timp pe stradă, nu văd nici urmă de pradă. Facem paradă de modă cu tine dacă te prindem. Numai că totul e o iluzie și mă trezesc fără să trag vreo concluzie. E doar în capul nostru. Știu și cunosc filmul ăsta pe de rost ca pe tatăl nostru. Acum hai să tragem linie. Eu nu iau, Hai să ne punem pofta în cui. eu nu vreau, Hai să vărsăm măcar o lacrimă. dar eu nu beau. Apar deja problemele de parcă ne lipseau. Când spate Nino, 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 Nino. Vine garda. Nu trage dracu pe dreapta, avem prea mult la noi să ascundem. Pa! O să te duci dracu, tu bei, tu tragi, tu bași, tu nu le lași. Tu vii, tu pleci, te întorci, tu nu spui nu. Tu o să te duci dracu, tu bei, tu tragi, tu bași, tu nu le lași. Tu